Salutare tuturor! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom pregăti o nouă rețetă. Suntem în sezonul pregătirilor de iarnă, așadar legumele și fructele au ajuns la coacere. Nouă nu ne rămâne decât să ne apucăm de treabă. Așadar vom începe cu merele. Vom face astăzi dulceață de mere. Avem nevoie de 3 kg de mere, le vom cântări după ce le vom tăia. La 3 kg de mere vom pune 3 kg de zahăr, 600 ml apă și zeamă de lămâie. Pentru început, vom curăța merele de coajă. O să vă arăt cum procedez eu ca să nu se oxideze merele. Voi curăța câteva mere, mai exact 4 voi curăța acum. Apoi le vom tăia pe lângă cotor, vom da cotorul deoparte și vom lua fiecare bucată de măr și o vom tăia în cubulețe mici. După care le vom pune în bol și le vom stropi cu puțină zeamă de lămâie. Amestecăm și în felul acesta merele nu se vor oxida. Am terminat de tăiat toate merele. În continuare pregătim o oală încăpătoare în care vom pune apa, iar peste apă vom pune zahărul. Eu am folosit la 1 kg de mere 1 kg de zahăr. Dacă merele dumneavoastră sunt mai dulci, adăugați 800 de grame de zahăr la kilogram. Ale mele sunt un pic acruțe. Amestecăm puțin apa cu zahărul și mergem la aragaz să pregătim siropul. Mai amestecăm din când în când. În sirop voi mai adăuga și zeama de la jumătate de lămâie și amestecăm. Siropul nostru este gata. Vom lua puțin din sirop cu o paletă, voi lăsa puțin să se răcească, după care voi lua cu degetele și din momentul când începe să se formeze un fir, așa cum îl vedeți la mine, atunci siropul este gata. Adăugăm merele, amestecăm foarte bine. Și oprim aragazul pentru 10 minute. Acoperim oala cu un prosop umed și vom lăsa așa, cu prosopul umed deasupra, pentru 10 minute. După 10 minute, merele au lăsat și ele zeamă, după cum puteți observa. Acum vom da drumul la aragaz și vom lăsa să fiarbă pentru o oră.
Dulceața noastră este gata, dar ca să fim siguri dacă este gata, o vom proba. Voi lua puțin din dulceață și vom pune o picătură pe o farfurie. După cum puteți observa, dulceața este gata. Picătura nu se prelinge. Dulceața noastră de mere este gata. Oprim focul și mergem să o punem în borcane curate și sterilizate. Dulceața noastră de mere este gata, am pus-o în borcane și am întors borcanele cu susul în jos pentru a se steriliza cât mai bine. Ce pot să vă spun despre dulceață? Este extraordinară de bună. Vă invit cu mare drag să o încercați, are consistența miere de albine. Așadar, eu vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc numai bine, dragilor, și ne vedem la rețeta următoare. La revedere!